Hei, bună dragilor, și a venit ora prânzului. Iar astăzi la prânz avem așa: hummus, mai exact salată de năut cu hummus. El este vegan. Avem 144 de calorii la 100 de grame. Noi avem 200 de grame. Asta însemnând că o să consumăm astăzi 300 de calorii, care vine la pachet cu aproape 12 grame de proteine. Și avem și fibre, 10 grame de fibre. Am mai luat așa, o găsiți la Auchan, chiar este foarte bună. Mi-a plăcut foarte mult când am luat-o prima dată și am zis când ajung trebuie să mai iau. Mie îmi place foarte mult. O să punem un pic de sare. Miroase atât de frumos. Și o să mâncăm împreună cu o pâinică din aceasta integrală. Îmi place că sunt moi. Le-am găsit tot așa la market, mi se pare. E de la Pambac. Pâinici integrale sau mini baghete integrale, ceva cam așa se cheamă. O tăiem în două. Uitați-ne așa. Imediat revenim. Am revenit. Am tăiat așa. Și eu zic să avem poftă. Uitați cât de bine arată, că aici este hummusul. Foarte gustoasă este această salată. Și are și morcovei. Chiar o recomand. Este foarte bună. Și ține și de foame. Bunătatea de pe lume. Are și ardei. Iar cu una de asta chiar vă săturați. Puteți să o puneți pe pâinică, să o consumați așa, pe biscuiți, pe rondele din orez. Morcovel. Iar eu, la acest prânz, am undeva la 450 de calorii. Eu vă doresc o zi bună, dragilor!